Pe de altă parte, rasismul aici și indolența la Piacența persistă ca întotdeauna, cum am spus mereu. Piacentinii ăștia sunt foarte, foarte răi ca oameni, așa reci. Și suntem în centru comercial. Să mai facem și noi câteva pentru cadouri. Că eu ies mai greu din casă. A sosit și momentul dușului, așa că să vă arăt pe rapid, așa, soluția cum îmi fac eu duș. Bună dimineața, lume! Bună dimineața! Mi-am luat șofer astăzi. Am ieșit și eu din casă după 8 zile. Prima dată am trecut în zona industrială aici la un serviciu, dar am lăsat mașina aici pe stânga. Că aveam de schimbat, am de schimbat de fapt, că încă nu mi l-a schimbat un suport la motor. Cam trepidează de ceva timp și n-am avut timp să-l schimb dacă s-a întâmplat cu chestia asta cu piciorul. Mergem la spital să îmi fac radiografie, suntem în 10 decembrie astăzi. Radiografie și control, era să zic la pediatru, la ortoped. La ortoped, piciorul, da. Vedem dacă s-a prins acolo. Exact, cum a mers înainte situația, merge bine, nu merge. După ce simt eu, că nu l-am pus în pământ decât foarte puțin așa când am stat jos pe pat să mă sprijin un pic în călcâi sau ceva de genul, e ok. Acum vedem ce zice și doctorul. Vremea se comportă cam așa la noi în Italia. Ploaie. Exact. Da, mergem la spital la Piacența pentru radiografie. Dacă nu greșesc, am plătit 25 de euro. Asta vă spun așa ca detalii, să aveți un pic habar cât se plătesc serviciile medicale pe aici. Și pentru vizita ortopedică 18 euro. Le-am plătit înainte și da, vedem dacă mai e ceva de făcut. O să-mi schimbe proteza asta, cred, care am avut-o asta. Da, păi dacă se face radiografie, normal că trebuie să-ți dea jos bandajul. Nu, dacă îmi pune alt model, mă refer. S-ar putea să spună că ai văzut, aveai încercuit acolo. Da, vedem altceva. Acum când ajungem acolo care este situația. Altă viață, nene, să stai în dreapta și să poți să manevrezi tu camera, să filmezi cum vrei, ce vrei, cu șofer. Bine, că asta e și mai micuță, o manevrezi mai repede. De cameră, zici da? Tu? Da, da, una e să stai la volan, să ai o mână pe volan, una pe schimbător și să fii atent la trafic și să mai și filmezi. Și una e să stai în dreapta fără nicio grijă și să-ți faci daletele acolo, treburile de ele. Și plus, ce mă avantajează la această cameră, fiind foarte micuță și minuscul așa, nu mai bate la ochi ca telefonul, să-l ții în mână așa, să te vadă ei cu telefonul, cu cameră mare, cu asta e foarte micuță, nu bate chiar așa de tare la ochi și poți să o scoți cam mai aproape pe oriunde așa. Vedem cum va fi în viitor. Nu știu cum se aude sunetul pentru că nu am microfon extern ca să capteze mult mai bine, dar cred că o să capteze ceva de zgomote și din împrejurim, dar ne conformăm, ușor, ușor ne revenim. Plouă, plouă și iar plouă. Mamă, dar ce ruptă e strada pe aici. Dar putem să ne băgăm, bagă-te și tu după cisternă pe acolo ușor. Deci tu cu antăia, că e gropa aici de rupe mașina. Hai, dă-i ușor, ușor, ușor drept și pe urmă faci stânga. E tu mai în partea acolo. Lasă-te bași pe între ele. Așa. Și te duci acolo pe urmă, pe stânga. Să băgăm și gaz, că mai trebuie să punem și combustibil. Ia să vedem cât e prețul la gaz. E mai în față. 68,69 aproape. Adică 69, spunem 70 la 35, cam 3,40 lei. Cât mai e în România gaz? Cred că tot undeva la 3 lei și un pic. Ieftin ca Braga. Greu e să mergi într-un picior, am transpirat tot. Suntem în centru comercial. Să mai facem și noi câteva pentru cadouri. Că eu ies mai greu din casă și dacă tot am prins ocazia asta cu spitalul, să ne punem mai la punct, mai dinainte, nu? Mai cumpărăm câte ceva, că și eu la muncă dimineață până seara
Nu prea am timp. Am zis că poate sâmbătă, dacă toți sunt acasă, zic să merg să mai cumpăr. Dar numai că eu chiar n-am timp deloc, că nu pot să ies. Așa că profităm de ocazia azi. Am trecut un pic și pe la magazinul românesc. Să nu știu un cozonac, un gogoșar și oțet cel mai important, că aici în Italia nu se găsește de 9 grade, doar de 6 grade. Să mai băgăm conopidă. Am terminat 2 borcane de alea mari. Ia că am plecat și de la spital. După vizita lui pește prăjit, m-am prezentat aici. Trebuia să am o proteză, vă arăt eu acasă, că acum sunt în mașină și... Ei, ai pantaloni, n-ai cum. Nu am cum să o arăt, da, și eu nu aveam, pentru că cei de la urgență, de la Pronto Soccorso, când am fost acum 8 zile, mi-au încercuit pe o foaie o proteză din asta. O foaie cu mai multe proteze și pentru mână și pentru... Dar pentru picioare o aveam cercuită, dar nu i-a zis că trebuie să o cumpere. Verbal nu mi-au spus. Eu m-am gândit, bă, o iau din spital sau mi-o dă de la spital. Nici n-am avut idee că trebuie să mi-o cumpăr eu, pentru că nu mi-au spus verbal, băi, vezi că trebuie să-ți cumperi asta, și nici nu mi-au scris, practic. În fine, noroc că vis-a-vis de spital, ca de obicei, magazine din astea cu produse ortopedice și diferite produse din astea pentru spital, fașe și mai multe chestii din astea, de obicei sunt vis-a-vis de spitale în general, ca și pe la noi, și s-a dus repede, în 5 minute mi-a adus-o. Bineînțeles că la prețul exorbitant de aproape dublu. 130 de euro. 130 de euro, da, a costat. Exact, mi-a făcut ei acolo că o factură, că s-o scad la ST30 când facem la anul în vară. Dar ce scade? Că eu știu ce scade din astea medicale, 19%, să zicem 20%, într-o 130 îți dă 26 de euro înapoi. Problema este că dacă știam de când am plecat de la urgență de atunci acasă că trebuie să mi-o cumpăr, m-am uitat pe internet era undeva la 80-90 de euro, nu mai dădeam 130, scuteam un 40 de euro, să zicem. În fine, pe de altă parte, rasismul aici și indolența la Piacenza persistă ca întotdeauna, cum am spus mereu. Piacentinii ăștia sunt foarte, foarte răi ca oameni, așa reci și rasiști. Următoarea vizită mi-a pus-o pe 2 ianuarie, până atunci nu pot să pun piciorul în pământ, sunt tot așa blocat. Tot la pat stai blocat. Exact, și a zis că de-abia de atunci, după 2 ianuarie, o să pot să-l sprijin puțin, să încep ușor să-l folosesc. Asta înseamnă că sigur și luna ianuarie voi fi în medical și la pat, cum se spune. Mai am de tras cu chestia asta, pentru 5 minute de prostie din creierii mei, care, na. Dar așa a fost să fie, n-ai ce să faci, când e să vină necazul, vine. S-a mai oprit și ploaia între timp, s-a mai uscat un pic terenul. Mergem acasă la Izabela, că e singurică, săraca, nici ea nu s-a dus. N-a fost nici ea la școală, că e cam răcită, o durea capul dimineață. Era mai mult... mai moleșit așa și zic, hai stai acasă, nu te mai duce la școală, că sunt mai mulți copii bolnavi, răciți. Da, e perioada și n-ai ce să faci, și am zis, hai stai acasă dacă era mai moale așa, și până-ți revii. Zice că se simte mai bine, că am vorbit cu ea pe WhatsApp. Am înțeles. Și eu când nu mă duceam la școală, stăteam acasă, mă simțeam mai bine. În sfârșit acasă, după atâtea picioare rupte, că nu mai pot să vezi ce dor la noapte. Hai de capul meu neîntors. De aici, de la subțior, de la umeri, de unde am mers cu cârjele astea, și de la piept, de aici m-a terminat. Hai să vă arăt Izabela, că v-am povestit că este acasă din cauza unei răceli. Să vă arăt cu ce și omoară și ea timpul, imediat vă întorc camera. Așa, și fata s-a pus aici Bună ziua! S-a pus pe construit brăduțe așa din hârtie. Iată ce frumos este. Așa, ce mai e pe aici făcut? Un fulg. Un fulg, Dar vreau să-l pun acolo. Acolo la floarea aia, nu? Da. Așa. Și am făcut o steluță, dar astfel să pot să o lipesc. Așa. Care se deschide așa. Asta chiar acum o construiești. Și mai e să-i lipești trebuie o laterală. aici și să stea așa.
Aha, frumos, da. Și o să pun în brad. Și o să pui în brad cum le-ai pus pe astea două, nu? Da. Adică asta, așa, și mai pune una mai jos aici ca să vadă frumos. Își omoară timpul și ea ce să facă. Dacă lecții, nu are mari lecții de scris, nu știu, ți-a dat ceva după amiază, tati? Nu. Haideți că am pus un pic camera jos ca să pot să vă arăt noua proteză care o am. Zici că sunt cyborg, robocap, zici că sunt. Este așa reglabil, dar numai că mi-a lăsat decât 15 grade, un pic așa, atâta să pot să-l îndoi. Mi l-a reglat așa. V-am zis, a avut prețul de 130 de euro, este reglabil de aici, dacă se vede, se strânge. Aici văd că nu mi l-a mai întins, mi l-a lăsat așa cum a fost, doar aici mi l-a deschis. Și cu asta voi fi nevoit să stau până pe 2 ianuarie 2025, fără să pun piciorul jos să mă sprijin în el. Și abia de atunci, după vizita din 2 ianuarie, au zis că probabil 90% o să mă lase să mă sprijin un pic în el, să-l folosesc încet încet, dar nu foarte tare, cum ar fi la capacitatea lui normală. Hai că Izabela vrea să fie și ea filmată când își pune treia steluță să-i rămână și ea aici pe video. Cam acolo așa. Dar lasă creanga mai în jos de la brad, un pic mai în jos. Așa, perfect. Ala e. Așa, și acum ți-a ieșit o simetrie aici, o linie așa frumoasă de 3 steluțe din astea și gata. A sosit și momentul dușului, așa că să vă arăt pe rapid așa soluția cum fac eu duș. Bineînțeles cu ajutor, că fără ajutor se poate. Așa, deci am băgat un sac de gunoi pe picior. Asta strângem mai bine. Și îl facem cât mai strâns, așa, pe picior. Punem aici un pete prima dată. Chinuială, da, ca să înțelegeți într-un cuvânt și acum ia și dăm de jur împrejur. Așa. Și cam așa merg eu la duș, cam în stilul ăsta, la baie. Numai că mă dezbrac, bineînțeles, și rămân doar cu sacul pe picior ca să nu-mi ud proteza. Gata și dușul, dragilor. Am vrut să vă arăt așa, ca să vă faceți o idee cum să vă faceți duș ca să nu udați zona respectivă acolo la picior și această, cum îi zice, proteză, pentru că pe cealaltă care eram cu mai mult bandaj, odată mi-a intrat apă tot așa prin sac și am udat un pic. Noroc că pe parcursul nopții de la căldura corpului, de la căldura piciorului s-a uscat, dar este ceva foarte incomod pentru că te mănâncă pielea, nu-ți găsești locul, e ceva nașpa. Da, nu vă mai rețin, acesta a fost video, vă mulțumesc că ați rămas până la final și că sunteți mereu alături de noi. Pune un like dacă ți-a plăcut acest video și nu uita, ca de fiecare dată, până data viitoare, vă țuc de nu vă vedeți. Ciao!